Hai. Ce haios. Uite ce idiot, du-te încăcat. Rolou. Bucureștenii pedalează. O trece pietoni și cu viteza aia de retardat. Uite cum a ieșit proasta asta. Nu ai cum, mă. N-ai mă cum mă, să fie așa de lemă. N-ai cum. Și nu zici că veneam eu cu 500 la oră în tută. Că-l posta petrecerea de pistol. Până și porumbelul ăla știe că trebuie să ia petrecerea de pistol. Numai ăștia nu știu pe... Te bai tu pe aici ca proasta. Dublă linie continuă, mea 2. Să suși în mod. John ăsta, ne-am mai întâlnit mă cu John, mă. Ne-am mai văzut. Mare blocaj. Hai mă! Bă, ce retardat sunt unii să... Mersi! Ia uite-l pe ăla, mă. Ce panoramă de om, bă. BMW mea are semnalul ăsta.
Ce cocalareală, bă! Ce cocalareală, pleca-ti pe benvedă-te, pui mei! Roșu, Constanța! Tonino. Și-o știe toată, doamnă. Păi ce vrei, Roșu? Ce pula mea claxonezi? Mă claxonez că nu trec pe roșu, te dracu de prost. Bă, n-am văzut mă așa ceva. Să mă duc pe roșu, să treacă el. Ce retardați, bă, nu... În fiecare zi găsești câte unul mai prost. Nu mai frustrați pe șosele, în puii mei.